după fac sânărul mă rog. Mă, degeaba e doctora aia, mă, mănâncă degeaba. Dar mai școală, frate, știi că nici nu e o perinatul. Catarica, a venit la mea, bună! Cu dorință! Mă dat în gips! Mandaline? Aia e mai bună ca mandaline. Aia? Cum mă, bă, nu se rușine? Hai, oaie! Hai, bebe! Las că-i zic eu. Mai senzuală e, mai. Mai vii tu la ea. Avantaj, avantaj! Hai, oaie, președinte! Da, și așa cu zoom. Bă, ce avantajul că era intenționat? Uite-l mă pe... Bună, bună. Da, Gabriela. Hai, Victoria Țăndărei! Vă luați verzi la mama. Grazie! O de oaie, hai, oaie! Balenger! Pește! Hai, frate! Pește! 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 Rupe chelioasora, bă! Dacă nu rupe, rupe fratele tău în două! Îl fac câine prăjit! Hai! Frate! Hai! Să timișoara! Păi, pe maioneză l-a scos afară, nu? Da, mă, a spus mă de bază. Da. Nu-i dracu maioneză. Pătușă sau? Ăștia... Băgăm asta pe YouTube cu meciul Victoria Țăndărei Bordușa. Cât mai e, mă, din ce duce asta? Mai sunt, mă. 30 de minute. 10? Am spus pe aia joacă ăștia seniori. Filmează mă acolo ca lumea. Era să dea oaie gol, oaie și... Bun! Hai, canci! Oaie, prezinte! Berbei la proțap! Proțap și contrațap! Șuții! Gol! Înscris de pește care a fost saltat! N-aveți valoare! 4-1 pentru Victoria Țăndărei! Fraierii nenorociții! Ce? Ce? Moare portarul! Golul ăsta! Și continuarea fazei! Canci! Ăla e rață! Noi ne vedem în următoarea fază.